Și trece timpul ca nebunul și mă trec și eu. Am lăsat de ieri tutunul și mi-e tare greu. Că de mă las de nicotină, doctorul mi-a spus că pământul o să mă țină 10 ani în plus. Că de mă las și de pahar, doctorul mi spunea că o să stea și n-o să plece tinerețea mea, măi.